Mai mulți bani pentru crescătorii de animale. Deținătorii de ferme vor putea accesa subvenții care vor ajunge până la 7.000 de lei pentru un animal. Guvernul a aprobat regulamentul privind acordarea de plăți directe pe cap de animal, care prevede alocarea anuală din bugetul Fondului Național de Dezvoltare a Agriculturii a cel puțin 30% pentru finanțarea acestor cereri. Noul regulament își propune revitalizarea sectorului zootehnic și astfel îmbunătățirea nivelului de trai în mediul rural. Potrivit documentului, plata directă pe cap de animal se acordă o singură dată pe an prin intermediul Agenției de Intervenție și Plăți pentru Agricultură. Fermierii care vor solicita ajutor de la stat trebuie să dețină cel puțin 10 vaci și junci, 50 de capete de oi sau cel puțin 30 de caprine. Potrivit autorităților, susținerea acestei ramuri agriculturii va diminua din cota importului de produse de carne și lactate. Astăzi, Republica Moldova, spre regret, este dependentă foarte mult de importul de o parte de produse animaliere, în special eu vorbesc de produsele de lapte. Noi importăm practic până la 40% din produsele lactate, dar și 20-25% din produsele de carne. În același timp, noi exportăm foarte multă materie primă, în special cerealele. Documentul prevede expres că nu sunt eligibile pentru alocarea plăților directe animalele înregistrate și exploatate în orașele Chișinău și Bălți. Pentru celelalte regiuni ale țării, suma plătită pentru fiecare animal va varia între 300 și 7.000 de lei. Pentru animalele de rasă pură sau de rasă pentru care au fost atestate fermele zootehnice de prăsilă, valoarea plății directe acordate se majorează cu 50%. Doar în primii ani de intervenție, numărul de ferme zootehnice de creștere a bovinilor și ovinilor, caprinilor, se majora cu cel puțin 20-25 exploatații anual. Astfel, în 4-5 ani de intervenție, numărul de ferme zootehnice, practic, se va dubla, iar dimensiunile acestora vor crește considerabil. Depunerea dosarelor de solicitare a plăților va avea loc în cadrul apelurilor anunțate de AIPA. Potrivit calculelor, impactul financiar al plăților directe per cap de animal pentru bugetul de stat va constitui aproximativ 62 de milioane de lei, dintre care în jur de 35 de milioane de lei vor fi prevăzute pentru fermele de bovine și aproape 27 de milioane de lei pentru fermele de ovine și caprine. Mijloace financiare urmează să fie alocate prin intermediul Fondului Național de Dezvoltare a Agriculturii și Mediului Rural.